O minge foarte bună în care au de 16 și gol! Zero, Dobre este autorul golului. Mihalache l-a servit excelent. Iată ce pasă foarte bună. Nu era poziție de offside, se vede clar. Minutul 7 al întâlnirii de la Iași. CSMS Iași deschide zgorul prin Dobre, Leonard Dobre. În minutul 7 aduce formația CSMS Iași în avantaj. Șut, gol! Senzațional golul lui Daniel Pancu de la 45 de metri, cred. Formidabil șutul, minutul 20, stimați telespectatori, revedeți această fază de generic. Lovitură liberă, Pancu trimite în vincul din dreapta al porții apărate de Bogdan Miron. 1-1 aici la Iași, într-un meci spectaculos. Iată-l, Pancu solicită suporterilor rapidiști să încurajeze echipa. Iată acum din nou ocazie bună pentru Ieșeni, șut și gol! O fentă a fost acolo, minutul 29, iată, a primit mingea din la Dobre, a reușit să pătrundă pe lângă fundașii rapidiști și a marcat. În minutul 29, Hergelegiu sparge gheața și reușește să marcheze pentru formația sa un șut sec. În sfârșit, de când așteptau suporterii ieșeni golul lui Hergelegiu. Rapidiștii nu cedează. Replică tare și gol! Formidabil jocul celor două echipe, un joc deschis, dar și neatenție. Iată Marius Lăcătuș nemulțumit. Daniel Pancu, un șut sec. Vă spuneam, este liantul și cel care a creat unitate în sânul echipei Rapid București. Un șut și mingea a mușcat iarba și în minutul 33, Daniel Pancu reușește să aducă din nou egalitatea pe tabela de marcaj.